Astăzi ne jucăm Stumble Guys. Hai să dăm cu meciul ăsta. 3, 2, 1, start! Să facem și noi 40 de abonați. Că vreau să fac 40 de abonați. Mult! Îmi place mult să fac 40 de abonați. Să facem și noi un live la 50 de abonați. Să-l facem. Dar revenim cu meciul. Bă, nu pot să cred, bă! Asta-i, bă, că am dat în ăla. Bă, bă, de ce nu merge pumnul? La noi carea? Bă, de ce? La cine ăsta? Bă, nu-i bine, bă, dau doar cu amule carea. Cine mă asta? Ce? He, că ăsta doar și cu ăsta. Atâta pot sau cu celălalt? A, și ăsta pot. Atâta. Dar până de ce nu merge? Ia să-i dăm aici. Cum a fugit ăla. Ia mă, lui care. Așa, aici. Nu. A! Mamă! Nu, așa. Îi dăm aici. Și ne-am calificat prima rundă, e bine. Hai, să vedem acum ce rundă ne pică. Revenim. Bun, și am revenit cu meciul. Ia să vedem. Laser deș. Bam, aici așa. Acum sper să meargă pumnul. Am băgat altceva. Acum merge. Ce bine că merge. Unii mă. Asta. Mamă, ce lagul ăsta! Bam. Aici așa, aici. Dă un pumn. Așa. Așa, aici, așa. I-am dat un pumn, poate. Bă. Nu! Nu sunt. Bă, nu-i corect. Nu pot să cred. Da, de ce, mă? Nu mai suport. Bă, dar nu pot, mă. Nu. Hai să mai dăm un meci. Aoleu, revenim cu meciul. Am revenit cu meciul, dar cum să mor? Cum să mor, bă? Doamne, hai mă, pe bune. Pe bune. Nu! S-a băguit acolo, mă. E prima dată că mă joc pe telefon aproape. Nu. Așa. Pe calculator sunt cel mai bun. Stumble. Da, de ce? Sunt pe telefon, sunt nu mai știu cum să zicea. Dar nu pot, de ce nu pot să fac numele roșu dacă tot am skin-ul ăsta? Cred că le pun așa. Numele nu mai le fac așa. Opa. Mamă, ce bine, mă, că m-am calificat și eu odată. Dar nu mai suport, mă. Bun, revenim cu celălalt. Am revenit cu meciul, ia să vedem. Bun. Hai. 3-0 momentan. Îi dăm așa. N-am prins-o. Nu l-am prins. Opa, îi dăm aici un pumn. Bam. Bă, dar ce log e, mă. Așa, îi dăm un pumn. Hai că îi dăm. Bam. Eu e a 10-a oară că mă joc pe telefon și foarte bine. Glumeam, mă joc mereu pe telefon. He. Nu! Ce bine. Hopa! Aici. Și skin-ul ăsta îmi place prea mult. Nu. Bine, ne-am calificat. Revenim cu celălalt meci. Am revenit cu meciul. Ia să vedem acum. Sper să câștig și o rundă asta. Să vedem câte runde câștigăm astăzi. Bă, asta. Bun, ia să facem asta.
Intrăm, hai că intrăm, prietene, acum intrăm. Hai, că intrăm dacă îi dăm așa un pumn. Mă, cum mi-am dat pumnul ăla. Îi dăm așa. Hai, cine am? Dim, aici, așa. Mamă, ce bine sunt. Nu, de ce nu s-a aruncat bine? Îi dăm așa. Mă, cum l-a aruncat aici. Îi dăm așa. Nu, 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 nu. Nu pot să cred, mă, nu. Pes. Doamne, cum să mor, cum să mor? Înțeleg. Nu înțeleg. Ia să vedem. 3-0 pentru Mădălin momentan. Nu, știi, e greu pentru tine ceva. Ia să dăm roata aici, să vedem ce ne pică. Nu, pe bune, pe bune. Revenim când se duce roata. Doamne, cum e asta, mă? Am dat așa să fac ceva. Bum. Ia să băgăm aici un skin. Bă, deci fugeai, zici că n-aveai cap, așa fugeai. Bun, ia să-i... Bam. Te-ai dus direct pe burtă, zici că Nu mai găsesc un skin. Ăsta mi-a picat la roată. Nu știu cum mi-a picat, dar am mult noroc. Mult. Bă, să-i luăm... Da, păi dacă prinde boss la rumurile astea, ce să facem? Revenim. Da, îmi dau target, îmi dau... Și care e Să vedem ce skin ne punem. Că vin și mă iau în brațe și trec cu mine la asta. E fain în finală să o faci, am văzut că tot faci cu România asta. Am o idee. Hai să punem banana. Banana. Da, în următorul. Banana. Hai să dăm un match din ăsta simplu. Deci nocivane... Să vedem ce ne pică. Normal. Ok. Nu mai speram Bun. să fac ultima, nu mă dau bătut. Zic codul. Ia să Bun, vedem. stai să iau și o fantomiță la Așteptăm cum cu ai și meciul să vedem ce ne tu. pică. Să fim două fantomițe. Ia să vedem. Codul este... Pe bune. 97. Revenim. Da, mă să fac cacao. Stai aici? Meciul. Am revenit cu Băi, mă duc să fac meciul. Ia cacao să și vin vedem. înapoi. Să vedem. Da? Ia. Bam, bam. Cu a doilea Ei, zi lui meci. mami să vină, da? Să fac eu cafeaua, da? Sunt fix al doilea. Sper să fiu primul. Și sunt primul. Și chiar sunt primul. Nu, acum sunt ultimul. Nu, sunt primul! Eu nu sunt. Bă, nu prea. Nu știu cum sunt primul, dar nu știu deloc. Fără liniște sau ceva de genul ăsta. Bă, am aici așa. Așa și așa. 5-1, bun. Atâta timp cât la final Cum nu să o uiți să am la 0, eu dessin. sunt bucuros. Fac E punctul de videoclip. onoare. Îți dau spate. Vorba aia, am luat ca lumea, dar am și dat. Bun. Revenim cu meciul. Chiar așa, uite, mai iei un target, îți mai iei ceva. Finala bloc, deci nu pot să cred. Sau să facem pe echipe. Nu pot să cred. Am prea mult noroc. Nu știu cum. Să punem skin-uri același. Sunt prea norocos. Nu știu cum. Pe bloc, deci cu emodurile sunt bun. Dar nu chiar atâta de bun. Vezi că aici pe echipe, Nu. jale. O să dăm un pumn aici. Bă, dar cum eu i-am dat una și nu a murit. Bă, dar eu n-aveam pumnul. Și bă, dar vreau să-i dau acolo, mă, da, așa vreau să-i dau. Și Chiar așa le pare și putem vedea și să-i dăm. Ah, Nu te cred. nu-i bine. Bă, dar numai eu sunt portar. Bă, Nu, bă, bă, nu-i posibil așa ceva. nu, bă, nu pot să cred. Cum? Istanbul Gaiola, că văd că joacă Ia să-i Cum am intrat eu acolo? Cum ai intrat, bă? Doamne, păi deja ne-ați dat gol. Mi-a dat, cred că, autogol. Bă, am aici așa. Nu. Da, și eu. Nu. Nici să prădăiesc mingea nu ești în stare, mă. Păi da, mă, dar dacă au venit, uite, din spate, eu cât să mai dau în ele? Bam.
Așa, așa, așa. Ah, bun, ți fain. Bam, nu, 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 nu. Nu, nu, a, da. E bine, e bine, e bine, e bine. E bine, mă, e bine, mă. Foarte bine. Dar ăștia bății mei nu sunt în stare să dea un gol cu poarta goală, mă? Fără goluri, mă, de... Mă, cu poarta... Moare, moare, toată lumea moare. Păi ai player, nu? Iuhu! Am câștigat! Trebuie să recunoști, nu ești... Bine, am câștigat în primul meci! Primul meci! Am stat 20 de minute. Să mă duc în atac? Să mă duc în Ce atac? tare! Te rog, nu mai avem. Ia să vedem aici. Avem 200. Sper să avem mai multe de atât. Și coroana și la mine valorează 5 puncte coroana. Așa, îi dăm aici. Da, Bam! Și după asta o să închid ăsta, videoclipul. Iau toți ochii pe mine. Bine, deci poate să lasă. facă... Ne vedem de data viitoare. Pa, pa!